Sunt frumos? A? Sunt frumos? Îi dau alea la trupul meu, a? Sunt frumos? Arăt o țâță? Hai mă, fi serios. Așa. Ora cu Cătălin Talent, am șters tabla. Scoateți caietele toți. Da, da. De engleză, da? Toată lumea. Aveți caiete? Ai caiet, da? Bă, ai caiet. Bă, ai caiet, da sau nu? Bun, treci în bancă. Un pix. Toată lumea aveți pix? Pixuri, carioci, aveți? Tu de acolo, stai dracu jos, așa. Bun. Tu ce? Te-a găsit și pe tine cu WC-ul. Du-te bă dracu de aceea. Hai, stați jos. Stați jos. Toată lumea, da? A scos un caiet toată lumea, da? Bun. Liniște! Așa. Tu, din spate. Come here. Păi dacă suntem la ora de engleză. Spune-mi și mie, dar în engleză. Mie nu-mi spui în limba română, că te bagă în pizda, mătii. Mie îmi spui în engleză. Spune-mi și mie cum faci o conversație cu o persoană care faci întâlnire la prima vedere. Cum? Păi mă întâlnesc cu domnișoara și îi spun How are you? Stai jos că ești prost. Cum dracu să-i spui How are you, futu-ți gura mătii? How are you? How are you? Bun, scoateți toți caietele și hai să scriem. Și cum să scrie How are you? Da? Hai să vedem. How are you? Persoana respectivă, mie ce trebuie să-mi spună? I'm fine. Și cum să scrie I'm fine? Hai să dăm și replica, nu? Deci am scris How are you? Hai să dăm și replica. I'm fine. Ce înseamnă how are you? Nu știi. How are you? Ce înseamnă? Îmi este foame. Aoleu, varză. Stai dracu jos că ești proastă. Vezi că mă fac și de râs cu tine. Tu, Andrei, zi. How are you? How are you? Bă, dar sunteți proști? Voi chiar nu știți ce înseamnă How are you? Sunteți proști? How are you? Ce? Hai de capul. Recapitulăm. How are you? How are you? How are you? Păi da, how are you? Stai și te uiți ca o pulă la mine. How are you? Da. How are you înseamnă ce mai faci. Ce mai faci ce? Pe măta. Hai că nu știi, ești prost, stai dracu jos. Mai departe, I'm in fine. Știi ce înseamnă I'm in fine? Bine, thanks. Începem pula mea și scrie. Dar scrie, bă, ce dracu un alfabet ești. Cum n-ai caiet? Ia uite, frate, ăsta a venit la școală ca să ia laptele și cornul. Tu ce mai vrei, mă? Du-te, mă, dracu, pișă-te. Filial, dracu, pișă-te, dracu, într-o pungă. Tu? Cum n-ai pix? Ia, dracu, pix. Tu, ia, vrei pix? Păi, dar măta nu ți-a cumpărat, mă, pix. Tot eu ca profesor de engleză să vă dau pixuri. Ăla n-are caiet, ăla n-are... Ia, mă, în pula mea, pix. Păi, nu este greșeală, este doar... N-am mai băgat profesor bâlbâit. N-am mai băgat are aici, are. Pentru că este predicatul cu substantivul și pronunțați doar la singuratic. Singuraticul este How old are you? Aici venea are you, da? Știți la ce mă refer. Hai să o luăm de la capăt.
Ia uite, bă, mă fac de râs în pula mea la 30 de persoane pe live. 77 de persoane. Deci toată lumea scrieți pe caiete: Do you like Cătălin Talent? Deci scrieți toată lumea. Băi, tu n-auzi cum de la ce vine Cătălin Talent? De la pizda mătii, tu scrii acolo. Do you like Cătălin Talent? Adică ție îți place de Cătălin Talent? Bine, Cătălin Talent este doar un submit, da? Scrieți aici jos în paranteză submit, da? Și hai că vă dau, da, vă dau note în funcție de cum le gândiți, da? Scrieți toată lumea, deci e propoziția asta, da? Hamișai to be Romania, da? Scrieți toată lumea și nu vă grăbiți. Hamișai to be Romanian. Da? Scrieți toată lumea, nu vă grăbiți, da? Cum ce înseamnă? Stai mă jos acolo. Hamișai to be Romania înseamnă: ce frumoasă țară ai, dă-te pula mea de prost. Păi tu crezi că eu sunt prost? Like caca. I like caca. Scrie caca. Caca vine de la mâncare. I like, adică ție-ți place caca. Caca înseamnă mâncare. De capul meu. Da, no, stați un pic, nu scrieți nimic. Stați să leac. Deci, ștergeți cu pixul de pe foaie și începeți și scrieți exact ce vă scriu eu. Oamenii mănâncă zi de zi mă umflește pe mine râsul, duceți-vă dracu de proști. Niciodată în viața voastră nu niciodată în viața voastră să nu scrieți caca cu capa. Nu să scrie așa ceva. C-A-R. Car pe măta. Deci, scrieți pe caiete, că altfel nu vă mai două dracu de treabă. U ș ș h i. Puși înseamnă pisică. Aoleu, Alino. Ce m-aș juca și eu cu pisica ta. Girl înseamnă ștoarfă. Girl înseamnă ștoarfă. Tembel. Tembel înseamnă o sugi. O iei. Tembel, nu? Nu asta înseamnă? A?